Bine v-am găsit, fetelor, la un nou proiect împreună. Astăzi eu am pregătit pentru voi un kit ce este format dintr-o bază, breteaua ce o vom atașa la final și capac. Baza este o măsurăm împreună, este de 26, da? Are 26 pe 12, da? Pentru această gentuță, astăzi vom folosi acest fir Peria Macrom, da? Este un fir polipropilenă, este o bobină de 100 de grame și are aproximativ 140 de metri. Pe etichetă scrie că se lucrează cu o croșetă de 4,5. Nu este chiar așa. Eu astăzi o să pun acest fir în două, da? Voi folosi firul în două și voi lucra cu croșeta de 3,5, da? Faimoasa mea croșetă de 3,5. O să vedeți că arată într-un mare fel croșeta mea. Ce vreau să vă spun este că acest video este sponsorizat de pagina Fir de Tricotat Povești și pe această cale vreau să-i mulțumesc doamnei Serena Eftimie pentru toate materialele ce le-am primit pentru a lucra această gentuță. Și vreau să mulțumesc și fetelor pentru că, de la Fir de Tricotat Povești, pentru că sunt totdeauna săritoare și au foarte multă răbdare, bineînțeles, să zic așa. Deci la ele puteți găsi atât kitul cât și firul pe care voi îl doriți. Acest fir este într-o mare paletă de culori, să spun așa. Ok, dau la o parte capacul și breteaua de umăr, pentru că acestea îmi vor folosi la final. Eu, ca să nu vă rețin prea mult, deja ați văzut la mine în tutoriale cum eu am început să lucrez baza. Am fost întrebată de foarte multe ori ce recomand eu de început, să se lucreze picioruș alunecat întâi sau piciorușe scurte în fiecare gaură. Iată că acum vă pot da și această informație. Ca gentuța mea să aibă o ținută frumoasă și să așeze foarte frumos, mie îmi place și după cum ați văzut, eu am lucrat la majoritatea gentuțelor, am lucrat picioruș alunecat în bază și apoi am început să lucrez acele piciorușe scurte. De ce? Pentru că mi se pare că are o continuitate, așa, arată mai ok. Aspectul gentuței mele este diferit. Deci, în consecință, eu recomand ca să se înceapă cu picioruș alunecat. Exact așa am făcut și la acest model. Am lucrat picioruș alunecat de jur împrejur. Apoi, bineînțeles că am lucrat două piciorușe scurte în partea scurtă, da? Iar vă întorc pe partea asta ca să vă dați seama, da? Iar în aceste trei găuri, vedeți, 1, 2, 3, în colțuri, da? Am lucrat 3 piciorușe scurte. Apoi am mers cu 2 piciorușe scurte în fiecare ochi, doar în bucla din exterior, da? Deci doar aici, în bucla exterioară, da? Și iar din nou am continuat. 3 piciorușe scurte aici, în cele 3 ochiuri.
da? Apoi câte 2 piciorușe în fiecare gaură, nu în fiecare buclă, da? Pe partea mare, da? Și la fel în celelalte colțuri. Apoi am unit cu un picioruș alunecat aici la capăt și am lucrat rândul de piciorușe scurte de jur împrejur, tot la fel în bucla din exterior, ca să separăm baza de corpul genții, da? Și apoi vom începe să lucrăm modelul gentuței. Eu nu am vrut să vă rețin prea mult și nu vreau să vă rețin, pentru că este aceeași modalitate ca și la majoritatea gentuțelor, da? Deci același mod de lucru. La această gentuță, deci vom înmulți doar în aceste 3 ochiuri, da? De aici din colțuri vom face înmulțirile. În rest vom lucra câte 2 piciorușe scurte în fiecare buclă. Și după cum v-am spus, folosesc firul în 2 și o croșetă de 3,5 pentru că eu vreau ca gentuța mea să aibă ținută, da? Să fie puțin rigidă, să zic așa. Eu această gentuță o voi numi o gentuță sport și bineînțeles că, după cum v-am spus, poate fi lucrată pe diferite culori. Fetele de la Fer de Tricotat Povești vă pot arăta și vă pot îndruma spre ce culoare vreți. Eu vă las să lucrați singurele și ne vedem apoi la finalul rândului, după ce am lucrat acel rând de piciorușe scurte în bucla din exterior, pentru a separa baza de corpul genții și să începem să lucrăm modelul, da? Eu vă doresc spor la lucru și ne vedem apoi aici la capăt. Ok, eu am ajuns aici la capătul rândului, da? Deci cu acele piciorușe scurte de jur împrejur în bucla din exterior. Aici, la capăt, după cum vedeți, eu am făcut un picioruș alunecat, vedeți? Și am tras firul ca să nu rămână aici gaură. Și acum voi face în felul următor. Fac un ochi de lanț și în același ochi, da, fac un picioruș scurt, normal. Trebuie să aveți mare atenție că este firul pus în 2 și când luați amândouă firele, da? Dar cu mare atenție. Ok. Modelul este, puțin asemănător, să zic așa, cu modelul pe care voi ați văzut că eu l-am mai folosit de foarte multe ori la gentuțe, da? Deci, am făcut piciorușul scurt și acum vom face piciorușul scurt alungit, adică nu vom băga aici croșeta normal, ci vom băga croșeta jos, da? Aici. Așa, tragem firul și închidem, da? Asta este piciorușul alungit, da? În următorul facem picioruș scurt normal, în următorul facem piciorușul scurt alungit. Și așa facem de jur împrejur, da? Până aici este ceea ce voi ați mai văzut la modelele pe care eu le-am mai lucrat, da? Am văzut că foarte multe dintre voi folosiți acest model, da? La foarte multe gentuțe și mă bucur că vă place. Ce vreau să specific este că nu eu am inventat acel model, da? Este de foarte mult, nu știu de cât timp este, nu este, dar nu este inventat de mine, da? Eu doar vă arăt cum se lucrează, da? Deci, după cum vă spuneam, până vom face piciorușul scurt normal și piciorușul scurt
alungit, da? De jur împrejur. Așa. Deci, piciorușul scurt alungit, piciorușul scurt normal. Și așa facem până la capăt, da? Deci, o mai repet încă o dată, da? Facem aici la capăt, am făcut un picioruș alunecat, am tras firul, da? Ca să nu rămână gaură, da? Am făcut un ochi de lanț și apoi în același ochi am făcut un picioruș scurt normal, următorul picioruș scurt alungit, da? Așa, picioruș scurt normal, picioruș scurt alungit. Și așa fac de jur împrejur până când ajung aici la capăt. O să vă las și pe voi să lucrați până când ajungeți la capătul rândului și ne vedem apoi să continuăm. Am ajuns la capăt, ok? Acum, ce vom face aici la capăt? Deci am început, da, cu un picioruș scurt, ok? Am început cu un picioruș normal. Și vom face în felul următor. În acest picioruș normal vom lucra același picioruș scurt normal. Nu vom mai încheia. De acum încolo vom lucra circular. Nu vom mai încheia cu picioruș alunecat, da? Deci vom lucra direct în piciorușul scurt pe care l-am făcut la început, da? Lucrăm piciorușul scurt normal, ok? Iar acum, în piciorușul acesta scurt alungit, da? Îl vedeți aici, vom băga croșeta, eu țin așa ca să pot să vă arăt și vouă, vom băga croșeta exact în V, da? În mijlocul V-ului acesta, da? Fix aici băgăm, în mijloc, ok? Așa. Și lucrăm piciorușul scurt alungit. Tragem firul și închidem. Ok? Deci, următorul este piciorușul scurt, da? Lucrăm piciorușul scurt, normal. Să văd dacă pot așa. Așa. Deci, am lucrat piciorușul scurt normal și acum bag croșeta direct în mijlocul piciorușului aici. Vedeți? Fix în mijloc. Așa. Da? Și fac piciorușul alungit. Ok? Așa. Și acum lucrez piciorușul scurt normal. Și apoi lucrez piciorușul scurt în buclă, direct în V-ul acela, da? Pardon. Deci, piciorușul scurt normal. Iar acum în cel alungit pe care l-am făcut, da? Băgăm croșeta direct în mijlocul V-ului aici, așa. Și acesta o să fie modelul gentuței, da? Așa. Piciorușul scurt normal și apoi piciorușul scurt alungit, dar direct în mijlocul V-ului, da? Exact cum v-am arătat. Și așa vom lucra de jur împrejur, da? Deci aici la capăt noi nu vom mai încheia cum am făcut prima dată cu piciorușul alunecat, ci vom lucra de jur împrejur, da? Vom lucra circular. Eu voi lucra gentuța de aproximativ 20 de centimetri, da? Și apoi ne vedem ca să vă arăt cum atașăm cureaua de umăr, da? La acest model. Eu vă doresc spor la lucru, fetelor,
și ne vedem după când avem măsura de 20 de centimetri la această gentuță. Vă doresc spor la lucru și ne vedem după. Fetelor, așa arată gentuța mea. Ia uitați ce frumos se vede modelul. Da? Arată aspic de grâu, așa să zic. Nu știu dacă este chiar așa, dar mie așa îmi place să-i zic. Da, acum voi spuneți cum vreți. Eu v-am spus o faceți de aproximativ 20 de centimetri, da? A mea are cam vreo 17 până acum. Ce voi face de acum încolo? Voi lucra 2 rânduri de piciorușe scurte de jur împrejur, da? Ca să pot apoi să agăț breteaua, da? Breteaua fiind aceasta. Nu vreau să cârjui prea tare lanțul, da? Vedeți? Trebuie să atașăm breteaua, da? Și eu voi atașa breteaua în timpul lucrului, așa, da? Deci, întâi și întâi voi lucra un rând de piciorușe, 2 rânduri, pardon, de piciorușe scurte de jur împrejur și apoi voi reveni ca să punem breteaua gentuții împreună, da? Deci nu faceți nimic altceva decât lucrați de jur împrejur 2 rânduri de piciorușe scurte, fără ca aici, în capăt, da, să faceți, puteți să lucrați și așa circular sau puteți să faceți un picioruș alunecat, un ochi de lanț și în același ochi să faceți primul picioruș scurt, cum vreți voi, ok? Deci ne vedem apoi după ce lucrăm cele 2 rânduri de piciorușe scurte de jur împrejur. Eu am făcut, fetelor, cele 2 rânduri, da, de piciorușe scurte de jur împrejur, după cum vedeți, și am ajuns aici la capăt, unde voi pune breteaua, da, după cum am zis. Și breteaua o vom prinde, după cum v-am zis, în lucru, da? Adică vom face așa, în felul următor. Aici ne vom fixa cât de cât mijlocul, da? Ca și reper, noi putem să ne luăm aici, da? Pe interior, mijlocul de la bază, da? Să spun așa, cât de cât. Ok? Și vom aplica lanțul, da? Exact așa, vom aplica carabina. O vom pune așa aici, exact cum v-am spus, încercăm să dăm mijlocul cât de cât, da? Să fie cât de cât pe mijloc și vom lucra, vom băga croșeta prin carabină și prin piciorușul din bază și vom lucra, eu voi face 4 piciorușe scurte, da? 2, 3, 4, vedeți? Așa. Dacă vreți, puteți mai lucrați unul, dar vedeți, la mine se așează foarte, foarte frumos așa, carabina și nu cred că este nevoie de mai multe piciorușe. Și apoi, în continuare, lucrăm piciorușele scurte, da, până când ajungem în partea cealaltă, da, a genții. Deci nu facem nimic altceva decât lucrăm aceste piciorușe, da, scurte, până când ajungem în această parte, da, în partea asta la altă, unde vom face fix același lucru, da, vom lua așa, breteaua, cum ar veni, cu lanțul, vom aplica carabina exact așa, aproximativ, da, pe mijloc
Vom face piciorușe scurte și vom lucra până când ajungem în acest capăt. După ce aplicăm breteaua, vom mai lucra încă un rând de piciorușe scurte, exact așa cum l-am lucrat pe acesta, iar opțional, dacă vreți, puteți face un rând de piciorușe alunecate aici la final, doar în bucla din exterior, da? Exact cum ați mai văzut la celelalte modele ale mele, da? Făcând acel rând de piciorușe alunecate, gentuța noastră se strânge puțin aici, nu mai este foarte largă. Apoi, după aceea, aplicăm capacul, da? Aici, la capac, dacă vreți, puteți să lucrați câte două piciorușe scurte în fiecare gaură și apoi coaseți, da? Capacul, sau dacă nu, puteți să coaseți direct așa, da? Ați mai văzut la mine. Și eu voi coase exact aici, unde, pe această margine, unde am început primul rând de piciorușe scurte, da? Vedeți? Așa voi face, da? Eu nu voi lucra acele piciorușe scurte în bază, doar voi coase, pentru că mi se pare puțin mai finuț, să zic așa, da? O să vă las face singurele lucrul acesta și ne vedem apoi la finalul proiectului să vă arăt cum arată gentuța lucrată. Ok? Vă doresc spor la lucru până atunci. Gentuța este gata. Da? Ia uitați, așa arată. Eu i-am pus și capacul să vă arăt și aici la spate, da? Eu așa am cusut-o, da? Și apoi i-am aplicat și închizătoarea. Urmează, bineînțeles, ca eu să o căptușesc, dar o voi căptuși după. Sper să vă placă și vouă acest model de gentuță. Eu o voi numi o gentuță sport pentru că este destul de micuță, este foarte practic, putem pune în ea atunci când ne grăbim telefonul, portofelul, cheile și putem ieși cu siguranță afară. Eu vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine și la acest frumos proiect. Vă doresc spor la lucru și la această gentuță. Vă aștept cu drag cu modelele lucrate de voi pe grupul meu Paradisul Gentuțelor cu Alina Ateliere Handmade. Să văd și modelele voastre, cum le-ați lucrat. Vreau să mulțumesc încă o dată fetelor de la Fir de Tricotat Povești pentru ajutorul acordat, Serene Eftimie pentru materialele pentru a putea crea această gentuță și nu în ultimul rând vreau să vă mulțumesc vouă pentru că îmi sunteți alături. Și nu uitați, puteți da și distribuire la acest video ca să vadă cât mai multe fete, poate sunt și altele dornice să învețe și desigur ca și mulțumire că îmi sunteți alături, un click pe butonul de abonare și un click pe clopoțel mi-ar fi de mare ajutor și asta este, să zic așa, recunoștința voastră. Vă mulțumesc, vă doresc spor la lucru și o zi frumoasă în continuare să aveți. La revedere!